Dintre cei 15 deputați pontași moldoveni, Ion Roata a rămas în istorie, depășind cu mult popularitatea altor deputați. Țăran modest, dar îndrăzneț, care a știut să pună tot aleanul poporului din care făcea parte, Ion Roată a rămas în conștiința urmașilor sub apelativul de moș, care se datorează faptului că prin vorbe de o rară sfătoșenie a înfruntat cu dârzenie privilegiații vremii, că a fost înțelept ca un bătrân încă din perioada maturității, fiind în același timp îndrăzneț, cinstit și curajos. Avea mintea ageră, un suflet bun, dar și un năduf, după cum, sugestiv, l-a caracterizat marele povestitor Ion Creangă. Cobora cerul pe ape, Ion Roată când vorbea, se trăgeau munții aproape, Dunărea vorbea și ea.